Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez o rețetă nouă. Săptămâna trecută am fost în căutare virtuală de rețete de chec și nu am căutat ceva anume, dar voiam ceva un pic mai special decât checul simplu sau acela marmorat. Din întâmplare am ajuns pe un site italian, se numește tempodicotura.it, unde am descoperit o frumusețe de chec girafă. Da, se numește Ciambella Girafa și mi s-a părut absolut superb, foarte ușor de făcut și sigur vă va încânta și pe voi. Rețeta de bază este super simplă, eu am modificat-o foarte puțin, am făcut checul de 2 ori cu mici modificări, o să vă arăt imediat despre ce vorbesc. În primă fază am amestecat făina cu praf de copt, am folosit 250 de grame de făină albă, simplă, și 8 grame de praf de copt, 2 lingurițe, aproximativ 8 grame, un pic mai puțin decât are un plic de praf de copt. Am folosit 5 ouă medii la temperatura camerei, am separat în primă fază albușul de gălbenuș. Peste gălbenușuri am adăugat 2 lingurițe de zahăr vanilat, eu folosesc mereu bourbon. Peste albușuri am pus puțină sare și 200 de grame de zahăr tost împărțite în mod egal, 100 de grame peste gălbenușuri și alte 100 de grame peste albușuri. Albușurile le-am bătut spumă pentru câteva minute până am obținut o bezea solidă. Gălbenușurile le-am mixat și pe ele cu zahăr până când amestecul a devenit palid și și-a dublat volumul. Apoi am adăugat 50 de ml de ulei, am folosit ulei de floarea soarelui, și 50 de ml de lapte, am folosit integral 3,5% grăsime. Am adăugat și coaja rasă de la o lămâie. Aveți grijă ca lămâile pe care le folosiți să nu aibă coaja tratată cu tot felul de chimicale. Eu folosesc de obicei lămâi bio. Din amestecul deja cernut de făină, am pus deoparte 150 de grame pe care le-am adăugat peste amestecul cu gălbenuș, iar peste cele 100 de grame rămase am adăugat 50 de grame de migdale măcinate. Am încorporat făina cu o paletă în amestecul de gălbenușuri. Acum vă rog foarte mare atenție. Această bezea din 5 albușuri am împărțit-o un pic. Nu am folosit-o pe toată doar pentru checul alb. Așadar, am luat 2-3 linguri, aproximativ, deci doar din ochi. 2-3 linguri de spumă de bezea, am pus-o peste gălbenușuri. Am păstrat într-un bol alte 2-3 linguri de spumă de bezea, apoi peste restul am adăugat 50 de ml de lapte, 50 de ml de ulei și amestecul de făină cu migdale măcinate. Am încorporat apoi ușor făina cu migdalele măcinate în albuș. Am adăugat și cele 2-3 linguri păstrate de spumă de albuș la sfârșit. Le-am încorporat la sfârșit pentru că aduce un plus de aer, un plus de volum checului. Am încorporat și cele 2-3 linguri de albuș puse peste checul galben. Le-am încorporat treptat. Și am adăugat și în acest chec galben un pic mai mult volum. Știu că am pus praf de copt în făină, dar spuma de albuș este mult mai eficientă la acest capitol decât praful de copt. Așadar, am folosit o formă de aceasta de chec cu gaură în mijloc, nu știu cum se numește în română,
pe care am uns-o, bine, puteți să o ungeți cu ulei sau cu unt, dar eu am folosit acest spray de antilipire, se cheamă. Dar nu trebuie să folosiți neapărat spray. Eu l-am avut de test. L-am cumpărat să văd dacă este eficient sau nu. Și chiar este foarte eficient. Bun. Primul strat este stratul galben. Am pus câteva linguri pe fundul tăvii. Apoi am luat o lingură de cacao și am pudrat cu cacao primul strat. Urmează apoi stratul alb. 7-8 linguri de aluat alb. Le-am pus peste stratul de cacao. Apoi urmează iarăși cacao pudră. Apoi iarăși strat galben, cacao pudră și stratul alb. Practic sunt 4 straturi. Galben, alb, galben, alb. Ca o notă la această rețetă, dacă nu vreți să adăugați migdale măcinate cum am adăugat eu sau orice altceva, puteți înlocui cu făină. Deci 300 de grame de făină, 2 lingurițe de praf de copt. Împărțit acest amestec în 2 părți egale, jumătate ajunge în gălbenușuri, jumătate în albușuri. Iarăși montat așa cum vă arăt aici, cu cacao între straturi, e perfect. Dar eu am vrut să adaug un pic de gust. Rețeta de unde am luat eu avea migdale măcinate. Am folosit și fulgi de cocos ca o variație pentru blatul alb, dar vă arăt imediat cum a ieșit. Prăjitura trebuie dată la cuptor la 180 de grade dacă folosiți un cuptor clasic sau fără ventilație, sau 160 de grade dacă folosiți convecție cu ventilație. Pentru 45 de minute, maxim 45 de minute, nu încercați să lăsați mai mult pentru că se va usca prea tare. Acum o să vă arăt a doua variantă de chec. Am urmărit aceleași instrucțiuni, am adăugat 2 chestii diferite. Curcuma. În checul galben am adăugat un vârf de linguriță de pudră de curcuma. Nu are un gust special, l-am adăugat doar pentru culoare. O să vedeți în pozele de la final. Galbenul este foarte intens, nu are niciun gust dacă e adăugat foarte, foarte puțin. Apoi în checul alb am adăugat, în loc de migdale măcinate, am adăugat fulgi de cocos, aceeași cantitate, 50 de grame. Apoi am amestecat și am urmat fix aceiași pași pe care vi-am arătat anterior. Ca și gust, au fost gustoase ambele variante. Ca și culoare, acesta din urmă în care am pus curcuma și fulgi de cocos a ieșit mult mai frumos. Eu, după gustul meu, mi-a plăcut mult mai mult acela cu migdale măcinate, dar nu știu, testați și voi și îmi spuneți cum vi s-a părut, care a fost preferatul vostru, ce variantă ați ales și cum a ieșit. Cam aceasta a fost rețeta de astăzi. Ne vedem și pe rețelele de socializare. Mă găsiți pe Facebook ca Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!